Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou short de pe acest canal. Băi, vă rog din suflet și vă mulțumesc în același timp. Vă mulțumesc pentru suma de 1192 și nu-mi place pentru că am văzut acum durata de vizionări scade. De la 3800 am ajuns la 480. Vă rog frumos să dați acolo, adică să vizionați videoclipurile de la cap, de la început până la final, vă rog frumos. Și ceva mai important, să dați un subscribe și un like pentru că mă ajută și nu durează mult, băieți. Deci vă rog frumos, vă rog frumos să vă uitați la videoclipurile mele de la început până la capăt și să dați un like și un subscribe. Și ați văzut pe canal că am postat aseară, am postat un videoclip, intrați și îl vedeți. Și vă uitați până la capăt dacă tot intrați pe el. Vă rog frumos, pa, pa. Și o zi bună.